Salutare, prieteni! Astăzi avem botezul la o specială verișoară. Nu vă zic numele, dar ok. Și avem un invitat vechi. Deci s-a văzut pe filmare acolo. Dar nu vă dau nume, dar totuși am fost la magazin de la luat țigarete. nu țigarete, sunt bomboane. Da. Ăștia ne știe doar pentru bomboane, boss. Dar Nu cred că se vede pe filmare, nu sai. Oh, shit. Deci, prieteni, o să mergem aici în parc. Cred că știți parcul, că am mai făcut videoclipuri. Nu cred că am Ba da. Nu cred. Pe telefonul tău vechi, care din păcate s-a spart. E același cont de YouTube. Da. Tata are același cont ca meu. Dar, în fine, prieteni, o să mergem în parc și o să vă dăm niște vești noi mai târziu. Dacă nu dați like și subscribe, vă